Salutare și bine v-am regăsit la nou următorul și super următorul episod din Minecraft. Alături de mine, care nici măcar n-am timer. Fuck you. Lăsa că eu sunt full diamond. Ok, sabie de diamant, perla enderului, blocuri, fac, a venit unul. Sau cred că se bat doi. Nu. Hai să încercăm să vedem dacă puteți face tot posibilul să reușiți să câștigăm. În acest episod, tu stai, nu mai arunca cu ouă că te sparg. Deja mă enervezi. Shit. Fuck. Fuck this shit. Bă, nu mai trage. Bă, ce urăsc ăștia cu arcul? Ne, se uită, ne. Mamă, se uită, mamă. Parcă nu am mai văzut nimic în viața aia. Ale de hipiot. Cu pomul? Bă, ce prost, bă, cu pomul, bă, serios, bă, ce prost. Cu pomul, bă, deci fie... Fuck. De-aia eu n-am să mai joc și să filmez Team Fortress 2. Un joc în care aparenții înșeală Spy, ăla cu ciorap pe cap, dacă îl știți. Sigur trebuie să-l știți. Anihilatorul, ăla cu minigun gigantic, care zine să-l... What the fuck? Hey! Ăla mă bate. Ia-ți bă, câte puncte are de de puncte în top. Ia să vedem dacă putem să ajungem acolo. Fuck you, bagurecu. Oh shit, motherfucker! Să-mi bat picioarele dacă vine aici. Bă, ce căcată! Ăștia doi contra mine. Bă, sumor. Ei, cu se uită. Se uită parcă n-am mai văzut ceva. Pentru a raporta un hacker folosește comanda helpop. Helpop. Command in-game. Nu cred! Server de hipiot și server de handicapați. Deci, bă! Vreau să joc pe Hypixel, dar nu știu cum. Vreau pe Mineplex, vreau să joc scarul cel corect, vreau acolo să joc. Nu aici între proști ăștia care sunt hackeri. Pe bune, serios, nu vreau să joc acolo. De fapt aici. Deci... Pe bune, deci vorbesc serios, deci nu vreau să joc aici. Aici te piși. Te piși în gură la ei. Mamă. Dă-i dracu și pe ăștia. Băi, deci eu vreau ăla, deci dacă trebuie să-l cumpăr. Dar eu sunt sigur că trebuie să-l cumpăr, că altfel n-am cum. Lăsați-mi în comentarii dacă unul dintre voi the fuck you, son of bitches. Bă, cred că i-am dat un hit lui ăla, cred că... Bă, nu l-am distrus. El acum hack.
Shit. Unul care s-a teleportat aici. Fuck you, fuck you, fuck you. GG, fraiere. Armură full, nu i-o lăs la nimeni. Asta așa o aruncăm, sabie de diamond. Mângem un golden apple, menterea merge în mijloc și aruncăm perla handicapaților, după care dau un hit ăla și a murit! Bă, cum am spus, unul dintre voi să-mi lăsați în comentarii. Vreau cum să fac să am Hypixel, că bă, uitați-vă și voi, bă, cum dă, uitați-vă. Fuck. Bă, deci nu suport, bă, nu suport. Încă un meci mă cac în meciul lor de proști. Ăsta e server de handicapați. Deci nu poți să joci pe el corect. Sau cum vrei tu să joci. De exemplu, la Hypixel, nice. Deci, la Hypixel, practic, totul îți merge conform cum vrei tu. Nu e neapărat să faci cum să faci ei, bă, nu mi-a picat blocuri, bă, mă piși, bă, mă cac, bă, mă piși, bă, mă cac, bă, mă cac. Bă, mă piși, bă, mă cac, bă, mă piși, bă, mă cac. N-am nevoie de itemele lui. Nici săgeți. Oh, shit. Îi lăs să bat. Vai, dacă mă bătea ăsta, eu muream, deci eu muream. Deci, fraților, vreau să strângem 50 de like-uri, atât. La celelalte episoade m-am încurcat, m-am gândit, bă, cum naiba să fac 300 de like-uri, bă, de stai seama câți abonați îmi trebuie. Bă, un golden apple, please, man, please. Shit. Fix acum nu dă mie golden apple, fix acum, ca să pot să pierd bine și ușor. Și că... Măcar generare să mi-o dai mai repede asta. O, ce are băiatul? Dar nu-mi închipui că ăsta e server de căcat. Eu chiar mi închipui că ăsta e cel mai de căcat server. Chiar un om poate să joace. De-aia Hypixel-ul e făcut pentru care sunt mai celebru și mai ca lumea. Gata, am câștigat, dă-l recu, că nu mai spor. Bă, ăsta e server de handicapați, mă, gamester ăsta. Bă, să-l îmbunătățească și ei un pic, mă! Mă, deci să-l îmbunătățească și ei un pic, mă, să-i facă ca la Hypixel, bă, sau măcar ca la Hyplex mapele ăia. Deci are niște mape ăsta de căcate de pe și în el, bă. Să-mi bag picioarele din noi. Mai degrabă stau să filmez survival cu alți prieteni decât să stau să mă chinui să filmez o pocitanie de scari s-a încapat aici. Eu nu mai pot, deci, bă, eu nu mai pot. Ei, fraților, ce, bă, supărat, cam atunci cu acest episod, nu uitați.
de like, subscribe, coment, nu uitați, 50 de like-uri. Dacă vreți voi, fac următorul episod. Eu sunt Marius, ne vedem data viitoare. Pa, pa!